Exact cum spuneam, aici nu există trotuar. Trotuarul e pista de biciclete pe care merg și scuterele de 49, nu mai mari. În sfârșit a ieșit și soarele. Monument istoric. Fiecare monument din ăsta istoric moară, există un mic restaurant unde vin turiștii să mănânce. Hello. Hey. Hi. Aici toată lumea se salută, văd, deci da, se uită la tine, asta e diferența față de restul lumii. Se uită la tine, dacă nu zici nimic, trece mai departe, nu zice și el, nu te deranjează, știi? Dar dacă te uiți tu la el, te salută instant, deci nu îți zâmbește, adică vorba aia, na, necunoscuți, n-am nicio treabă cu ei, dar te salută, na. Și nu suntem neapărat la țară, suntem în sudul Rotterdamului, adică localitățile astea din sudul Rotterdam. Și cu toate astea, oamenii sunt foarte așa amabili. În mare, că na, poate au și ei ai lor
nebuni. Dar ce vezi aici? Sens giratoriu cu dita mai pom în interior. Să mă duc pe acolo că îmi plac casele astea. Aici poți să-ți faci o idee cum ar trebui să fie o casă primitoare așa, să-l ai pe vino încoace. Mie așa îmi plac casele cu living, nu neapărat mari, dar îmi plac modelul ăsta de case. În astfel de case cum sunt astea, de exemplu, mai măricele un pic și nu duplex. Deci sunt case separate. Aici, de fapt, stă clasa de mijloc, să zic așa. Asta e clasa de mijloc. Aici stau, știu eu, șefi, directori de firme, patroni de firme și, în general, cam toți au casele cam la fel, așa, ca și culoare, grădini, sunt toți în același fel. Și aici stă clasa de mijloc, cu grădini, cu poți să vezi în casă la om. Majoritatea n-au perdele, n-au nimic de ascuns. Ia uite. Uite, mă, frate, ce e aici. Uite cum e strada. Strada are burtă și pe margini canalizare. Aici nu vezi baltă. Dai cu piciorul în baltă sau vine unul cu mașina, te stropește. Nu există, frate, așa. Aici totul e așa. Bine făcut, gândit. Iar aici este clasa socială mai de jos un pic, clasa muncitoare, să zic așa. Aici e clasa mai boierească și aici e clasa mai muncitoare, cu genul ăsta de clădiri. Clasa de mijloc, în general, au case separate, să zic așa, cu grădină roată, cu, uite, gen cum e asta. Vântul bate non-stop, nu e frig, dar bate vântul. Mai și picură, mai se soarele. Aici nu contează că plouă, că bate vântul, că e soare, întotdeauna vei vedea bicicliști. Așa, oameni care aleargă, care se bucură de orice. Și canale peste tot, canale de apă, peste tot, exact ce îmi place mie. Îmi plac canalele astea la nebunie. Dacă m-aș muta aici, m-aș muta strict pentru
cum sunt gândite localitățile astea și cu canale, cu verdeață, cu păsări sălbatice, cu rațe, cu... Uite, asta e clasa de mijloc. Case separate, fiecare grădină, cu garaje, cu... Acum nu știu cât costă o casă din asta, dar bănuiesc că e vreun 1.000.000 de euro. Astfel de casă cu garaj, cu... Cred că sunt de la 700-800 de mii în sus. Uite cum e aia de acolo. Aia de acolo. Aia poate să fie poate și peste 1.000.000 de euro. Super faine. Hello. Localitatea asta se numește Zevenberger, Zevendraci. Au niște nume de străzi și de orașe și de astea. Bine, de localitățile astea mici au un nume imposibil, deci nu trebuie să le iei așa pe silabe, pe litere, pe cum vrei tu. Că nu reușești și nici așa nu reușești să pronunți corect. Da, așa în mare Zevenberger, Zevenberger, ceva de genul ăsta. Seamănă cu limba germană, dar nu răsare, adică e diferită. Da. Bineînțeles și niște ciori sau corbi, nu știu ce sunt, sunt cam mari să fie ciori. Dar cred că-s ciori, în sfârșit. Sunt cam grase. Mănâncă bine aici. M-au văzut că m-am întors, pac, s-au cărat. Bă, sper să nu mă fi pierdut pe aici. Dar bănuiesc pe unde sunt. Aia e, pun GPS-ul și mă duc acasă. Cea mai mare realizare IT e GPS-ul. N-ai GPS aici, ai belit-o de tot. N-ai GPS, ești gata. Că nu poți să ții minte toate cotloanele, toate străzile, toate. N-ai nicio șansă. Uite, clasa muncitoare mai de jos și clasa de mijloc, casa albă. Bine, asta cu casa albă, cu grădina asta mare care o are, s-ar putea să fie director, patron de firmă, director, ceva mai sus un pic, dar nu mai mult de atât. Hai. Copilul s-a uitat la mine, dacă a văzut că mă uit la el și zâmbesc, a zâmbit și el. Ei sunt mai emotivi, așa, mai... Dar, în general, copiii sunt destul de liniștiți. Când trec motocicliștii, ei nu fac chestia aia, știți voi. Să-i dai talpă, aici nu există chestia asta. Să faci gălăgie, sunt și de ăștia care fac gălăgie, dar așa, copiii în general au alte preocupări, nu-i atrag în mod special motocicliștii.
Bă, nu prea am văzut să sară pești pe canalele astea, posibil nu sunt pești, habar n-am. Am zis și eu că merge să pescuiești, dar până la urmă nu știu dacă sunt pești pe canalele astea neapărat. Uite, clasa de mijloc, vezi? Are mașină de mașină. Azi mergem noi la clasa muncitoare. Deocamdată acolo ne e locul. Dar sincer nu mi-ar place așa. E o viață grea și asta de bogătaș, să zic. Nu ai prea multe pe cap, ai prea multe de gândit, ai prea multe de făcut, nu-ți mai rămâne timp ție de nimic, bă, de nimic. Așa, mai bine sărac și fericit, că ești liber, n-ai nimic de pierdut și nici de făcut. Pisu, ce faci? Pisu, ce faci, mă? Ha, ia-te să mădăre și eu, uite. Uite, he. Da, animalele foarte sociabile. Îmi plac pisicile mai mult decât câinii și din cauza că nu să zic, vreau să plec de acasă, n-am cu cine lăsa câinele, efectiv, da. Pisica e singurul animal care se descurcă singură, dacă o lași pe afară, ea mănâncă, ea găsește mâncare, nu, câinele moare de foame. Din cauza asta e nasol să ai câine. Pleci de acasă, vezi tu un concert, nu mai ai timpul tău liber îl dai la câine. Nu zic că îmi plac animalele, dar îmi plac la țară în coteț. Și din când în când lăsat liber să se plimbe și el, să alerge. Dar în general, mai bine am timp liber pentru viața mea și a familiei mele, nu pentru animale. Îmi plac animalele, nu-mi place să lovesc animale, nu-mi plac, dar nu-mi place să am grijă de ele, mai bine am grijă de mine. În primul rând, mine și familia mea, atât. Rest, sau de prieteni, sau de, știu eu, cunoștințe, neamuri, decât de câini și de animale. Și asta pentru că asta e viața. Avem o viață complicată în ziua de azi. Plină de nevoi, de necazuri, de... Și atunci nu vreau câini. Cred că am greșit drumul. Uite, ăla-i drumul. Vezi busola, zbang, m-am uitat încolo, e clar, nu e ceva nou, nu e bine. Și atunci bănuiesc că pe aici am venit. Bănuiesc, nu știu, vedem acum. Hello. Oricum e frumos foc pe aici. Uite, acum a ieșit soarele, deși sunt nori babani, dar din cauza că bate vântul, îi cam duce, știi? Adică, uite, se înseninează, așa e acum. Dar în 20 de minute poate să fie ploaie și ori plouă bine, ori plouă mărunt, ori e ceață, ori e... Tot timpul e așa. Acum probabil depinde de anotimp, de, știu eu, poate vară e mai senin, mai bine, dar în general, unchiul meu stă de 3 ani aici și a zis că în general bate mult vântul și plouă.
nu, să mă aștept la asta. Am zis, bine, boss. Dacă ziceți dumneavoastră să mă aștept la asta mă aștept. Sclav pe plantație. Yes, master, ceva de gen. Dar, dacă am ocazia să vizitez astfel de locuri, să filmez, să am niște amintiri, de ce nu? Mai fac și un ban. Cazarea e la fel ca și aici, foarte mișto, cu living, cu de toate, cu internet. Internetul e slab, că na, la muncitor nu dă internet de 1 giga, și nici de 500, și nici de 300, și nici de 100. 200 era la spital unde lucrez. Dar 50 de mega e, dar bă, frate, merge, mă, nu știu cum dracu, dar ăia 50 de mega merge. La 50 de mega ai 5 mega pe real, dar merge și merge la 4 inch, 3-4 inch, merge foarte bine. O pagină de net, un YouTube, un film, un ceva. Hello. Aici da, clar, se uită la tine, te uiți la el, saluți și mergi mai departe. Nu se uită la tine, nu te uiți la el, treci mai departe. Înseamnă că el are o problemă, el are se gândește la lucruri, sau nu are chef, sau nu-i plac oamenii, sau puncte. Hello. Da, acum venim acasă acum. Am făcut așa un tur pe jos. Cu mașina nu poți filma așa, n-ai, când mergi pe jos prin astfel de locuri e mult mai fain. Aproape că nu vreau să se mai termine. De obicei, uite, chestia asta, vezi? Chestia asta trebuie respectată. Cedează trecerea. Nu contează că dacă ai semnul ăsta ca biciclist, cedezi trecere. Pa! Aștepți. Sau ca pieton, nu contează. Toate că uite, și acolo e la fel. Sau mă rog, poate mă înșel, nu știu. Uite, uite. Pentru biciclete e cu dublu sens, acolo e cu sens unic. Uite, acolo e o săgeată doar. Deci bicicliștii au voie acolo, dacă trec strada, au voie să meargă doar la stânga, nu au voie să facă dreapta. Deci și bicicliștii au reguli aici, nu e că merge el pe unde vrea și cum vrea. Doar că au prioritate la intersecții nesemaforizate, adică și în sensuri giratorii ei trec primii. Dacă întinde mâna, s-a terminat. Toate mașinile frânează și așteaptă să treacă bicicliștii. Numărul 33. Repel. Strada Repel, numărul 33. Zevenberger. Ceva de genul, habar să n-am. Fiecare locuință are parcare. Frumos. Nu blochezi intrări, nu blochezi străzi, nu nimic. Uite, scurgerea de pe șosea când plouă. Uite. Uite. Uite scurgerile pentru apă. Uite, și jos e canal și toată apa se duce în canalele alea mari
Și de acolo au pompe, au chestii, nu știu, au zone unde au pompele și o ia, o aruncă în Rin sau în mare sau știu eu unde. Aici pompele lor cred că funcționează non-stop, pentru că suntem la 10 metri sub nivelul mării. Eu nu știu cum, n-aș avea tupeu să locuiesc într-o zonă unde ești la 10 metri sub nivelul mării. Adică toată țara depinde de un dig, să zic așa. Țara asta e plină de diguri spre mare încolo, adică diguri și pompe care pompează apa din țară, o dă afară, că plouă mult și se strânge apa în canale și cu asta basta. Și ăsta ar fi un motiv de ce nu mi-ar place să locuiesc aici. Ești la 10 metri sub nivelul mării, adică sunt zone unde sunt și la 30 de metri sub nivelul mării. Acolo n-aș sta sub nicio formă. Dar asta e, acum am și o amintire.